Leadership în timp de criză. Trecem în ultimele săptămâni prin evoluții fără precedent și care, prin amploare și implicații, nu au fost egalate de la al doilea război mondial încoace. Coronavirusul a reușit să schimbe în 2 luni ce nu a reușit să facă comunismul și Ceaușescu în 30 de ani de dictatură. Orașe închise, circulație restricționată, izolare, oameni care stau singuri în casă, biserici închise, nunți, botezuri și mormântări cu maxim o persoană. Paște fără lumină. Pentru poporul român profund religios și cu aplicare spre tradiții, acesta va fi un șoc emoțional unic, compensat poate doar de bucuria de a fi în familie alături de cei dragi. Fie și acest mic detaliu al Paștelui fără lumină, în acest univers distopic creat de virus, cu atâția morți și tragedii, și este suficient pentru a ilustra grozăvia timpurilor pe care le trăim. Dar mai mult ca niciodată, în astfel de timpuri, este nevoie de lideri și parcă nu sunt destui și nu suficient de puternici. Este nevoie de lideri. Dar ce este un lider? Spre deosebire de un manager care este numit într-o poziție de conducere și care își trage autoritatea la cei care l-au numit, un lider este întotdeauna el sau ea poate ocupa și o poziție de conducere, diferența fiind că își trage autoritatea din sine, din ce face, din ce spune, din cum gândește și cum reușește să se afirme, să iasă în față și să ofere o direcție și o viziune pe care ceilalți o văd ca fiind bună și o urmează aproape instinctiv. Sunt lideri formali numiți, dar mai puțin recunoscuți ca lideri, și lideri informali, care se autoimpun fără să ocupe vreo poziție de conducere neapărat. Nu poziția te face lider, ci atitudinea. Un lider este pe timp de criză un far călăuzitor care este aprins în noapte și care oferă certitudini. Dar de unde le are? Este liderul atoateștiutor? Evident, nu. El nu știe viitor mai mult decât orice om informat îl poate cunoaște. Liderii sunt oameni, nu sunt zei. Nu este nimic supranatural în ceea ce ei fac, din contră, sunt oameni. Și asta ne și impresionează la ei. Pentru că dacă erau zei, ce-ar fi fost special în faptul că și afirmau natura? Dar totuși, cum poate atunci liderul să ofere răspunsuri și certitudini? În primul rând, pentru că acesta e rolul lui fundamental. Să gândească înainte, să fie un vizionar, să creeze ipoteze și scenarii despre ce se poate întâmpla și să facă o analiză atentă a tuturor posibilităților și situațiilor ce pot avea loc. Din acest punct de vedere, întâlnim 2 categorii de lideri. Cei analitici, care în mod rațional fac o investigare atentă a variantelor de acțiune, și cei intuitivi, care se bazează mai mult pe intuiție, cu această capacitate de a se duce rapid către soluția cheie și care de obicei este și cea corectă, fără prea multe analize. Trebuie spus însă din start că nici la ei nu este nimic magic. Este vorba de fapt tot de rațiune, care însă are loc la nivelul unor procese inconștiente, invizibile, dar nu mai puțin prezente. Este vorba deci de intuiție exersată. Vezi pentru detalii cartea lui Kahneman, Gândire rapidă, gândire lentă. Ca orice tip de lider ar fi, liderii vin cu o viziune despre ce urmează și un plan de acțiune. Dar asta este doar o parte din ce îi face lideri. A doua parte este convingerea, certitudinea pe care o afișează în relație cu soluțiile propuse. Și nu este teatru. Un lider autentic vine cu soluția autentică, nu doar cu tupeu. El muncește, soluția oferită este muncită, ceilalți simt asta și îl urmează. Poziția lui de lider este deci câștigată pe merit. Și mai fac ceva liderii autentici. Își asumă poziția și sunt pregătiți să îi suporte consecințele. Ei sunt curajoși, vorbim de curaj pentru că își asumă riscuri și din nou spun, ei nu știu viitorul. Pentru că dacă l-ar ști, sigur, nu știu, ar juca la roto și și-ar câștiga. Ei și-au imaginat viitorul, l-au gândit, au venit cu cea mai bună soluție care au putut ei veni conform propriilor abilități și cu pregătirea proprie. Liderul este curajos pentru că iese în față și păsește primul pe un drum nebătătorit. El este primul cu maceta în mână, în junglă, desernește drumul, dă la o parte buruienile, face cărare. Printre altele, de asta are și followers, pentru că este în față, la propriu. Nu poți avea followers dacă stai în spate și țipi la alții. Liderii dau direcție și vin cu răspunsuri, dar prin definiție un lider nu există fără followers. Prin definiție, deci, liderul este cineva care comunică, este colaborativ și chiar un team player dacă adoptă stilul participativ. Dar este prin definiție un comunicator, unul care inspiră și motivează, care conferă celor care îl urmează încrederea că se poate, că există un drum din punctul A în punctul B, destinația mult dorită, oricât de lung și de greu ar fi acest drum. Și încă ceva.
Liderul întotdeauna face ce spune și spune ce face. Sau, cum spune englezii, walk the talk. El chiar pășește pe drumul pe care îl propovăduiește și arată că nu este doar gura de el. Acestea de altfel sunt și testele prin care distingi un lider de un papagal. 1. Știe drumul pentru că l-a gândit cu diligență. Viziunea este muncită, e întoarsă pe toate părțile. Poate nu e perfectă, dar liderul are răspunsul la întrebările cheie. 2. Își asumă faptele și este responsabil. 3. Este curajos, walk the talk, merge înainte și deschide drumul. Dacă cineva zice că este lider și nu îndeplinește oricare din aceste condiții, atunci nu e ce pare. Putem clasifica suplimentar liderii și după anvergura acțiunilor și puterilor lor. Sunt lideri istorici care au impact în generații de-a lungul a sute de ani, inclusiv după moartea lor. Aici sunt mari strategi, precum unii dintre cei mai mari împărați ai Romei, Alexandru cel Mare, gânditorii uriași precum Galileo Galilei, Newton, Einstein, inovatori, oameni de arte, Gandhi. Apoi sunt lideri la nivel planetar, de obicei șefi de state, șefi de națiuni. Apoi sunt lideri la nivel regional, național, local și la nivel organizațional. Acum că am înțeles ce este un lider și cum îl recunoaștem, să-l căutăm în jur și să-i vedem. Orice vedem. Cu foarte mici excepții, vedem lideri nehotărâți, care nu știu ce să facă pentru nouă viziune, nouă răspunsuri, nouă soluții. Adevărat că și criza cu care ne confruntăm este fără precedent, iar acest tip de evenimente poate depăși capacitatea de a reacționa. Nimeni nu s-a pregătit la acest nivel al intensității și, în plus, povestea asta a venit foarte brusc peste noi, mult mai rapid decât timpul normal de reacție. Da, este de înțeles, deci. Dar odată ce înțelegem că este de înțeles, trebuie să facem ceva. Poate că această criză, prima pandemie cu care ne confruntăm de generații, este prea mare pentru un singur lider, oricât de mare ar fi acesta la rândul lui. Îmi place foarte mult un dicton care spune schimbarea începe. Cred că în acest context nu mai trebuie să așteptăm soluții de alții. Lider poate fi oricare dintre noi la nivelul și pe arealul său de activitate. Știm unde trebuie să ajungem. Trebuie doar să luăm poziții și să acționăm, fiecare în sfera sa de competență. Niciun gest nu este prea mic, nici o contribuție prea puțină când mor oameni. Acum se nasc lideri, în astfel de timpuri, în forjă, sunt căliți în foc și ies puternici precum oțelul. Gândiți-vă deci ce puteți face și ce putem face fiecare dintre noi pentru a păși în normalitate din nou. Și nu uitați, la Academia de HR ajutăm oamenii să devină lideri puternici, capabili să motiveze și să inspire.